prietenii mei. Împărțim cadouri cu Santa în gang. Sărbători fericite tuturor! Astăzi v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi voi face un unboxing a cadourile mele de anul nou. Deci haideți să începem. Primul cadou este de la Moșu. Moșu noaptea a venit. Și s-a pus acolo. Și dimineața l-am luat. Aici avem un Foreo Luna 2 Mini, care îmi place foarte, foarte mult. Este o culoare foarte, foarte simpatică, mai ales roz. Și pentru că suntem fetițe, Moșu cred că mi-a dus roz. Da, cadou este aici, în această pungă super drăguță cu fulgujori. Dar, din păcate, la noi încă n-a nins. Aici avem o gentuță care este sus spre metalic, dar în spate este negru. Dar mai departe, avem aici, avem o poșetă care am primit-o de la părinții mei. Această poșetă am primit-o de la părinții mei. Mulțumesc foarte, foarte mult. Mai departe am primit și un top, doar că nu pot să-l arăt din păcate. O să-l vedeți pe Instagram. Mai departe avem ciocolățele, avem Fin Care, și aici scrie cum scrie, Mandel Caramel, cred că Pearls, perle pretențioase. Oh my god, a venit topul! Închipuiți, a zburat! Da, nu să vă puteți. Topul, care este de la Capa, l-am primit de la niște persoane și mă interesat foarte mult. Oh my god, m-am legat în top. Ok, haideți să continuăm cu dulciurile. Și ultima cutie de pachet de dulciuri sunt acestea Big Hit, sunt foarte delicioase. Ieri le-am gustat pe 31 decembrie, pentru că, să vă explic, pentru că aveau note muzicale și tot ce este cu muzică trebuie numai decât să savurăm muzica, adică asta înseamnă, ați înțeles. Mai departe am primit o plapumă, așa, cu cățeluș. Dar să vă explic de ce este cu cățeluș. Mai mult, scuzați-mă. Am crezut că e cățeluș. Să vă explic de ce are un cap de maimuță. Pentru că el, această plapumă se strânge, se face în formă de maimuțică, așa să vă arăt. Da, uite așa se transformă ea. Și după aia o deschide și se face din nou plapumă. Ok, se transformă din nou plapumă, scuzați-mă. Eu vă mulțumesc foarte, foarte mult că ați vizionat acest video. Dacă doriți mai multe videoclipuri de genul, nu uitați să dați un mare, mare like, un subscribe la canalul meu de YouTube și un share pe Facebook ca să vadă și prietenii voștri. Vă pup, ne vedem data viitoare. Da, dar am uitat de un cadou foarte, foarte frumos, care la fel de la părinții mei l-am primit. Este această husă pentru telefon care pe ea scrie Brave și este aici cu o fetiță. Mulțumesc foarte, foarte mult. Vă pup. Și acum, dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like. Scuzați-mi, am uitat iarăși în cadou. Aici mai avem un powerbank pentru iPhone powerbank. Să-l deschidem. Acum să deschide nimeni, nu știu. Nu știu ce face aici. N-a deschid nimeni pentru că nici nu pot. Mulțumesc foarte, foarte mult, mama, că m-a dat. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un mare, mare like, un subscribe și un share pe Facebook.